Bună ziua! Cu drujba asta electrică de la Bosch am defrișat un loc de casă peste care au crescut tot felul de puieți și de arbuști în doar 8 ore. Inițial locul arăta așa. Iar ceea ce am defrișat este această bucată destul de mare. Am defrișat-o în 8 ore cu această mini drujbă electrică cu acumulator, așa cum scrie pe ea. Este vorba de Bosch Chain 18. Acum o să vă fac o mică demonstrație pe acest prun pe jumătate uscat, nu foarte gros, dar pentru care această drujbă este numai bună. Așa că vă recomand cu căldură această drujbă, care nu costă nici mult. O baterie de 4 amperi durează în jur de 4 ore. Eu am două baterii, una de 4 și una de 6 amperi. Toată ziua tai fără probleme.